Uitați ce pește am prins. Am amândit la pești. Stai să-i scot afară din găleată. Ce faină. Filmează-mă un pic tu, să vadă oamenii ce pește am prins. Dar, aha, ia. Amândouă, eu. Ia. Auzi. Nu, mă, scăpat-o peștile, mă. Amândouă. Na, la că-i bine. La că-i bine. Uite cu ce... Na, la Cu ce te lupți? Ia, uite. Hai că te fac și eu. La mămăligă am prins. Hai că fac și eu, mă. Dă și eu. La mămăligă am prins. Ia să ne mă scaci. Uite, ca mică de mână. Lunecă de mână. La întoarce-le nu la mine, ceva de tătă. Ia-i. De ce mare? Ăsta e crab? Crab, da, crab. Azi pescuit, nu? Și au 5 kg. 5 kg una? Nu, 3 kg 800 are unul. Unu? 5 kg amândoi. Nu, 5 kg amândoi, că nu... 5 kg amândoi. Au fost 110. Cum o... Păi am... Ia. 110. Ei, faină peștile. Faină, nu? Da, da. Da. Nu. Și